că tot ne pregătim să intrăm în prima lună de vară, zic să consultăm un pic calendarul evenimentelor astrale din iunie. Ne așteaptă multe fenomene care pot afecta într-o mai mare sau într-o mai mică măsură tot ceea ce vrem să realizăm în perioada următoare. Cum se aplică asta fiecărei zodii în parte, aflăm chiar acum de la astrologul Nicoleta Ghiriș. Bine te-am regăsit, Nico. Bine ai revenit, Nico. Bine am revenit. Cu ce vești revii? Vrem să știm de la început dacă să ne pregătim pentru... Tu știi că eu vin cu multe vești, dar acum depinde și de fiecare zodie în parte, da? Contraversează o anumită perioadă. Așa pe plan general? Pe plan general, cum observi, Mercur intră în sens direct în Taur și apoi va intra în semnul Gemenilor. Avem o lună plină în Săgetători și spre sfârșitul lunii avem și o lună nouă în Rac. Ce înseamnă traducerea? Traducerea. Pentru Mercur în semnul Gemenilor, gândirea devine creativă și dornică de noutate. Pentru luna plină în Săgetător, pentru că face o quadratură cu Neptun, mai greu cu deciziile pe care noi le luăm, dar ar trebui să le luăm. Și începe solstițiul de vară, da? Începe vara astrologică pe 21 iunie. Siguranța și căminul devin cuvintele de ordine pentru această lună. Pentru toate zodiile. Pentru toate zodiile, da. Bun, și dacă e să le luăm pe rând, hai să le, cu ce? Cu berbecul să începem ziua. Să le luăm pe rând, da. Berbecul. Focus pe cunoștințe noi și planuri de viitor pentru ei. Am spus acolo o mai mare atenție la cei din jur, pentru că berbecii s-ar putea să fie ținta prietenilor lor, vor să împrumute bani de la ei și atunci s-ar putea să se considere ușor exploatați de către aceștia, să fie foarte, foarte atenți. Și recomand o mai mare atenție la cei din jurul lor la sfârșit de lună. De asemenea, pot avea venituri fluctuante și o severitate mai mare pentru ei înșiși. Mijlocul lunii impactă în zona de călătorii, cursuri, și pot să culeagă roadele unor cursuri trecute, iarăși. Taur. Taur. Taur, un focus, cum am spus acolo, pe intuitivitate și renunțări. Luna aceasta cu impact pe planificarea lucrurilor pentru propria plăcere și confort susținut. O deschidere spre relații ascunse, deci mare atenție la relații extraconjugale. Deci ascunse înseamnă extraconjugale. Așa. Okay. Posibil să renunțe la mai frecventa pe cineva din anturaj, iar norocul constă în să facă foarte mult bine luna aceasta. Atenție la declarații și promisiuni fără fond, mai ales în relații, și la nervi pe care ei îi pot pune acolo pe zona asta de relații, și la ei cheltuieli în casă și fluctuații de venit. Însă, revenind la zona de relaționare, gingășia sentimentelor o să-i ajute foarte mult. Da? Gemeni, focus pe personalitate și imagine, pe parcursul lunii devin mai gânditori, aplecați către studiu, dar atenție și la superficialitate. De ce? Pentru că ei vor să cunoască foarte multe și nu le duc până la bun sfârșit. Finalizarea unei relații, și sunt sfătuit să nu exagereze inutil acolo, poate să fie și o relație personală sau o relație de job, putere mare de observație, dar și talent actoricesc la ei, deci s-ar putea să-i găsim oratorii zodiacului luna aceasta, o călătorie s-ar putea să le dea bătăi de cap și posibile schimbări de joburi și alți colegi vor fi în preajma lor luna aceasta. Rac, focus pe cheltuieli și investiții, sunt într-o continuă căutare a sinelui, aceștia, o validare a lor o caută pe zona personală, atât fizic cât și psihic. Deci atenție și la cheltuielile pe care le fac unii cu copiilor și astfel ceilalți cu ei înșiși. Să nu se enerveze inutil luna aceasta, mai introvertiți s-ar putea să fie, iar cei single pot găsi iubirea la o întâlnire cu prietenii, în mod deci, neașteptat. Introvertiți, dar nu prea. Adică... Da, introvertiți, dar acolo în spațiul lor, așa, vor găsi o persoană potrivită lor, să fie undeva cu ochii, da, în șapte. Atenție și la speculații financiare la ei, o mai mare neîncredere s-ar putea să aibă în ceilalți și se pot mișca lucrurile în carieră, să nu fie extrem de agresivi. Leu, focus pe prieteni și frați și drumuri scurte. Situații tensionate în familia de origine, mă refer cu frații, o îngreunare iarăși pe plan relațional cu partenerul și partenerii de afaceri și este bine să asculte și punctul de vedere al celuilalt implicat.
O călătorie poate aduce beneficii, dar și multe, nu știu, hopuri în planificare. Bani mai mulți la job, un mai mare noroc acolo. Asta iar da veste. Mijlocul, se aude și unde trebuie. Mijlocul de lună. Atunci Leu, nu? Da. Și Masini, Teodora, da. Deci pe poziții. Mijlocul da, de lună va aduce un beneficiu după urma unei idei valorificate, iar sfârșitul de lună aduce alte idei. Fecioara, focus pe familie, discuții cu frații și vor fi sfătuiți mult de către prieteni. Pot deveni ușor răzbunător la job, să fie atent să nu fac acest lucru, pentru că este o energie joasă și s-ar putea să-i atace. Pot oscila între funcția de conducere și secundară la job și pot da dovadă de prea mare sensibilitate în familie la mijlocul lunii. Noi decizii de viață, planuri noi cu prietenii se prefigurează la final. Posibilă oficializare relație. Balanța, focus pe iubire și copii, creativitate. Planurile făcute de aceștia prin contur. Finanțele însă întârzie să apară. La mijlocul lunii poate pot să întâmpine o lipsă de coerență și o mai mare logică o să ajute. Ușoare discuții și dispute în cuplu, dar și momente de bucurie acolo. Pot primi o moștenire, călătorii în străinătate se prefigurează pentru ei și noi planuri la sfârșit de lună în carieră. Scorpion, un focus pe sănătate și job, mari tendințe de a se răzbuna acești scorpioni luna aceasta din orice, pot să se autosaboteze energetic prin răzbunare, o situație destul de stresantă în familia de origine și o despărțire fulgerătoare acolo se poate petrece, dar în beneficiul lor, să fie atenți. Însă atenție cum comunică luna aceasta, iarăși planul de călătorie îndepărtată, cheltuieli ușor exagerate, ați văzut la toată lumea, da? Planificăm așa ieșiri ușor da, costisitoare, certuri, dar și momente de bucurie la job. Săgetătorii, focus pe relații și partener, mijlocul lunii îi prinde așa cu capul în nori, dominați de anumite sentimente mai romantici, trebuie să stea departe de exagerări pe zona de îmbunătățire ale frumuseții, o îngreunare pe zona de prietenie și relații, însă bani la job mai mulți deodată, noroc în găsire joburi noi și nu trebuie să fie superficiale în relații pentru că nervii pe care îi au îi vor bloca energetic. Capricornul, focus pe venituri din alte surse. Ei strâng bănuți, dar le mai scapă cheltuielile așa printre degete. Discuții în casă pot avea de pe zona financiară și zona copiilor foarte ok și a proiectelor ce prind contur dintr-o dată. Luna aceasta, zona activată, zona de job, validare a lor în relație, într-o relație și un nou job la sfârșit de lună se poate prefigura. Vărsător, am ajuns așa. Bun. Focus la voi, focus pe călătorii, mai introvertiți decât de obicei. Ceea ce nu știu dacă e posibil, da. Așa, da, mai mult, da. O mai mare dependență de prieteni afișată luna aceasta. Noi planuri, idei de creație, noi business-uri sau planuri cu copiii, pentru cei care au copii, impulsiv cu cei dragi, oportunități de relaționare cu familia, pot exista acumulări de proprietăți și zona de distracție mult activată, oarece, da, trebuie să și mergeți acolo, adică... Da. Da. Deci bani și la cine vali. Oare ce inconveniente în carieră vă pot enerva? Atenție la ele, tratați cu calm. Cine ne enervează, iartă-mă? În carieră, un inconvenient. Sunt mulți care ne enervează așa. Luna asta. Bun. Mulți care se enervează. Producătorul nostru ne spune că mai avem 10 secunde, ceea ce mă enervează. Pești, focus pe carieră și imagine, energie de cheltuit bani acolo, atenție însă la stabilire impulsuri, posibil să vă îndrăgostiți peștii de un prieten deodată, nu fiți impunători în carieră și familie și o călătorie planificată se poate schimba, pot exista schimbări de planuri. Mai multe, pentru că nu avem atât de mult timp, puteți să verificați pe contul meu de Instagram, astrolog Nicoleta Ghiriș, sau pe site-ul nicoletaghiriș.ro. Mulțumim foarte mult, Nicoleta. Ne vedem data viitoare, să vedem cum stau și șobolanii de lemn în luna asta. Mulțumim cu drag, mult. Cu drag. Continuăm cu știrile acum.